toți, azi va fi o serie de career mode cu un club din Franța. Să începem. Ei bine, pe Paris Saint-Germain costă 58 de milioane buget. Ei bine, a revenit, am făcut așa o grupă în Champions League, grupă foarte interesantă. EA Sports FIFA 14, where we've introduced a brand new way of playing your career as a manager. Thanks to the global transfer network, now you can manage a staff of scouts and send them to different countries around the world to search for talent. Specify the type of player you're looking for by giving a range of criteria to your scouting network based on your team's needs. Once instructions are given to each scout, they look in their different regions for players that match any of your criteria. Once you receive preliminary reports from your scouts, you can browse the players found for you. The initial information just gives you a hint on the player's strengths. So if you are interested in finding more about a player, you will need to ask your staff to scout him further, which will reveal more detailed and accurate information about the player's traits and attributes. Now you're ready to start your career as a manager. Remember that managing your scouting network and finding new talent will be crucial, and I wish you every success. Ei bine, asta a fost animația pregătită de FIFA. Hai să vedem ce echipă avem. Avem Salvador Sirigu, Grigor Wanderwild, un talent, un David Luiz foarte bun, un Thiago Silva, un Maxwell care e vândut, un Mota care tot e vândut, dar nu știu dacă se ducă. Johan Cabal, un jucător foarte bun, Cavani, Zlatan Ibrahimovic, un portar foarte bun, tot e bun. Coman, uitați ce jucător, uitați ce jucător. Și o să încercăm să-l dăm și pe asta în Forlon. Marquinez, Lucas, Pastore, Milos, Milos, Jalet. De transfer list, n-am altceva ce să spun. Ce nume are? Rabiota, o arendă clară, tot un tânăr și atât. O să-mi cumpăr, cred că o să să fac altă tactică de joc. Select tactica mea, care îl iubesc foarte mult, e vorba de care, uitați, foarte bun. În apărare tot așa rămâne cu Sirigu, Wonderwild, Dinio, Aurier, e bine. Pe pățealul ălbe cred că l-o cumpăra pe David Alaba, nu, David Alaba nu cumpăr. Lasă pe Virginia, va crește. Centru. Draxler, îl cumpăr, desigur, Draxler. Ibrahimovic, vârf, la Veții, Royce, cred că va intra acolo, să-l cumpăr tot. Cavani, flangul. De ce m-am duty? Deci, Draxler aici o să fie, m-am duty cu Cabal centru, după cum țin minte. Sau Lucas, unde e Lucas? Cât are Lucas? Lucas. 6, ce? Cum stai, mă? Nu, ăla nu stă, că nu stă. E bine, până când asta e echipa. Revin când îl semnez cu Royce și cu Draxler. Ei bine, am căutat acolo, am dat pe ei niște. Avem un obiectiv să câștigăm campionatul, evident că suntem o echipă din cea mai bună, alături de Monaco. Am dat acolo pe Royce, pe toți jucătorii care vreau să iau. Worm. Nu mai iau pe Worm. Știu că voi să spun ce e Worm, știu că nu ține bine. Am dat și eu din greșeală. Ei bine, mergem mai departe. Stop simulation, no, hai simulas. Unacceptable. Hai să ne râdem.
Am făcut eu o carieră, așa știți, simplă. Numai tot cu pezul. L-am luat l-am luat ieftin. Hai să ne râdem împreună. Julian Draxler costă foarte mult. Dar Rabiota, Adrian Rabiota, du-te mă în arenă, pentru că ești un bravo care trebuie să dezvolt. Ești aproape ca Bacali, dar n-am decât să le iau. Îmi eu că nu-i bun, mă. Nu se merge în frangul ăla, e plin de Cavani, de Anderson, Thiago Silva și David Luiz o să fie, cred că, la mare întrebări. S-au dus în Luan. Desigur că îl luăm pe Draxler. Trebuie să mă bat eu cu Royce. 7 milioane și la Vezzi. Hai mă. Hai mă cu talent. Eu pot să mă leu și pe El Shaarawy dacă n-aș ce pe ăla de mine, mă rog. 700 vrea. Da, Draxler. Nu, Draxler vezi, nu mai e decât pe Draxler. Nu mai luăm pe David Luiz, am spus să fie la mare întrebare, dar nu îl punem să nu dea structură offers. Ei bine, revin când dau pe cel pe care o să-l vreau. Ei bine, îl vreau pe Stefan El Shaarawy. Adevărat. Stefan El Shaarawy, 39. Ei bine, băi, îți dăm 29, cred că o să vrei cu 21. El Shaarawy, cum v-am spus, și dă foarte bun. 94 ani, crucial team player. Ei bine, Julian Draxler bun în echipă, cred că da. Semnez și Sirigu, bă, nu pot să-l dau pe Sirigu, că ține bine, are 84 la Băjăve. Cred că o să ție bine. Deci 4 ani, crucial team. Da, e alea. Da, bun venit Julian Draxler la echipa noastră. Și dacă mai semnăm cu El Shaarawy, o să fie totul bine va fi. Am semnat și cu El Shaarawy. Acum trebuie să facem echipă. Și acolo să facem niște transfere suplimentare, indigenite, Sirigu, da, apare foarte bună, Verratti, Draxler, la Vezzi, El Shaarawy, la Vezzi, o să fie, la Cabanele, Cabai, My Duty, trebuie să scap de el, revin când găsesc. Ei bine, băieți, am revenit, o să vedeți surpriză pe cine cred că o să iau. Nu a venit pe el. Hai să simulăm cu Norwich. Norwich e o echipă foarte slabă. Cred că nici Lega a 3-a nu merită. Ei, merită. David Luiz. David Luiz, mă. 7. Mă, cu 20 de milioane iau. Cu 20, așa știți, negociam. Nu mă băieți, dar prea mult, mă, nu? Cum să puteți? Mă revin când găsesc altul. Ei bine, m-am gândit mult și cred că apelez la Antonio Griezmann. Nu, Griezmann. Stați puțin. Și Nicastro. Ia stați un pic. Dăm pe el toată asta și eu. Carlos Vela. Stai, de ce poziție este? Și încă un jucător care se poate de lua, da? Și Castro știu că joacă bine de jucător. Da, știu că are puțin. Ei bine, până aici a fost cu transfer, cred că sau o să mai fac, nu știu. Gladbach. Aici puțin. Da,
ce să cu ăștia, bă, pas 6 din Antonio Carlos Vela. Ce are Vela asta, mă? Eu aștept, cred că pe Griezmann. Antonio Griezmann. 32 de milioane, ia meu, Antonio Griezmann. Ceva așa, știți, mai epic fail. Ce epic fail, mă, că e bun Griezmann. Ce avem în schimb? Marcuinez, e bun, e bun. Cred că o să cumpăr niște jucători tineri. Ce am? Să-ți pun un portabil, cum e Mainga. Un tânăr foarte bun. Ase Roma în deplasare. Hai, cum o să arate Parisul nostru în Roma? Capitala Romei. Oricum e 0-0 minuta 30. Minuta 40 tot același scor. Numai Man Duty. N-am putut să mă bucur pentru că văd un roșu al lui Man Duty. După aia golul lui Ibra. E bine, minutul 80. 1-0 câștigă PSG și tot meciul câștigă PSG 1-0. Golul lui Ibra. Să vedem ce nouă. Transfer, balise, Man Duty. Antonio Griezmann mi-a făcut o ofertă, știu că... Glumiți? Pe asta 29, mă. Antonio Griezmann tot așa. În casă la... Enrique Vela, da, Griezmann. Înseamnă că i-am dat, da? Ei bine, da, 32 de milioane. Patru ani și crucial, da. Ei bine, am meci cu Bordal. Îl dau pe Coman în arendă. E bun pentru că Coman e ceva bun în arendă. Antonio Griezmann 79. Să fac un transfer, cred că ceva așa, știți, mă. Să vedem, să facem echipa pentru meciul, fel să ajungem în meci. Antonio Griezmann, jucător foarte bun. Ce are? Nu crește. Hai să facem echipa pentru meciul următor. La veții vei fi banca de spuns că încep cu El Shaarawy. Draxler jos, ce e? Locul Man Duty. Și locul Man Duty. Întreb jucătorul nostru Bravo. Cred că asta e echipa care începe Aurier. Da, și eu să fac și banca de rezervă. De Van der Bayern. Cu Lucas. Îl bag și pe Mota. Pe la veți o să joace, cred că meciul ăsta. În Pastore rămâne Lucas. Este ăsta la veți. Menez rămâne acasă. Ei bine, plecăm la meci. Eu voi alege forma, cred că Away și Home, da? Ei bine, ia start meciul. Eu încep. Griezmann. Bună Griezmann. Ibrahimovic. O pierde. Ei, se face o atacă El Shaarawy. Dribbling. El Shaarawy. Bun. Stopim pe Pep. El Shaarawy. Pune la șut lui Ibra, dar nimic altceva. Cred Marquinhos să ne dai pasa. Draxler recuperează. Griezmann. Gine. Ibra, oamă! Caroso! Ibra! Caroso. Și ataca se face așa. Shaarawy. Cavani, ce
Ibra îl angajează pe Cabai. Cabai la El Shaarawy. Dar cum nu se primește niciun dribble? Vinge, recuperează. Ibrahimovic. Ibrahimovic se lasă bătut de toți. Ce recuperare, Neungau. Cheamă Aurier. Bun, Aurier, Griezmann. Antonio Griezmann. Și atacă se răcește. Și contraatacă Antonio. Urneam bine pe contraatacă. Și uitați ce atacă. Contraatacă spre poarta noastră. Vorbeam de contraatacă spre poarta lor. Thiago Silva. Ibrahimovic. Șol. Paul. Pe lung. Ibra e bun. Ibra cadabra. Ibra către... Ei, scuzați că am greșit. Toți se putează ataca asta. Ataca i-a sfârșit. Ei bine, atacă spre poarta mea. Ce pasă către... Bili. Cum mă cheamă Cavani? Cărare. Ibrahimovic! Carozo! Bă, ce Carozo era? Ce Carozo? Draxler! Ibra! Bă, ce? Bă, Carozo, bă. Ce nervezi, mă, popor? Dați-mă ce face. Dați-mă și voi ce au făcut. Ce a făcut? A terorizat lumea. Da. Safe-ul de psihopat. Bun atacat. Cabai. El Shaarawy. Găsește bine pe El Shaarawy. Șut! Gol! Wanil El Shaarawy! Gol! La soala! Uitați-mă ce El Shaarawy bun. Uitați și voi. Ăsta e ăla care poți să-l cumperi să crezi în el. Uitați ce șut, mă, long shot ăsta. 1-0 pentru noi. Și după ce a primit un gol, Draxler atacă. Draxler! La Griezmann, Antonio Griezmann! Cabai 2-0! Cabai gol! 2-0 în 3 minute! Ce gol! Uitați ce combinații! Griezmann în centru la Cabai cu șutul lui Carozo nu are șanse. El se uita la minge. Iarăși recuperăm mingea. Cavani. Nu o pasă greșită. Al Bahafi. Draxler. El Shaarawy vrea să-l vadă bine. Îl vede bine. Central. Cum pus mine asta central? Haide, capul tău. Ei bine, se termina prima repeză 2-0 prin golul El Shaarawy și al Cabai. După match facts, sunt mai bun cu mult, n-au niciun șut pe poartă. Sunt și prima două repeză. Și pornim o atacă către Griezmann. Draxler. Puteți cum îl încajăm bine pe Griezmann. Antonio Griezmann. El Shaarawy pun pe lângă poartă. Putem la reluare, uitați ce pasă libera, de ce nu a ieșit la mine și uitați ce șut. Începe a noua atacă. Griezmann. Cavani. Aurier. Către Henderson îl vede bine pe Antonio Griezmann. Cu stângul Griezmann pe lângă. E bine, Griezmann cu dreptaci de aia. Cu stânga. S-a angajat. Draxler recuperează. Julian Draxler. Julian Draxler, ce faci? Și atacă înspre poarta noastră Griezmann, iarăși recuperează. Draxler. Cavani, iarăși perdere. Și cu driblingurile nu iese. Lei.
Marquinez, bravo Marquinez. E mingea noastră. Și atacă promițătoarea lui Aurier. De ce nu se mișcă la mama dreaptă? Oh, bun. Uitați mingea la Johan Cabai și nimic nu iese. Bine ce Carozo greșit. Nu a greșit. Sergio. Uitați ce atacă promițătoare El Shaarawy! Și centrare cu... altceva. Să fost centrare, să fie corpul cu Ibra acolo. Angajat bine și uitați, atacă asta partea noastră. Atacă bine, atacă bine, centrare. Da, dacă o să lua. Hai să vedem centrarea lui Murcebelai. Și accidentare, cred că și la... accidentare, pentru că eu s-a accidentat. Dați să facem și noi niște schimbări. Sunt Lavezzi în locul lui Griezmann. El Shaarawy lasă să ducă centrul. La centre și Pastore, cred. Pastore în locul lui Julian Draxler. Și la centre și Verratti. Nu, Mota la centre. Mota în locul lui Cabai. Am schimbat jumătate din atacă. Este Draxler și centrul tot. Și la veți. Ce-ți bravo ăștia. Și atacă se pornește spre poarta celor de la Bordeaux. Uitați cum fuge planul ăla. Pastore, un Pastore, ce faci? În 85 avem atacă spre poarta noastră. N-ai bate mai teamă. Și prene la Aurier, Poco, iarăși Poco ăsta, iarăși Poco. Sirigu! E gol, uite, onoare a lui Bordeaux. Hai să încep. Elșa! Băieți, nu calvarul ăla care îl crede, nu, băieți, nu. Shaarawy, bun, fugi, mă, Pastore. Hai încă un gol, zice, lasă, vreau un gol. Încă 3 minute, date de arbitru, ca să marcăm. Oricum câștigăm, dar vreau și eu ceva, nu știu. Dar ne, că Bordeaux o să încerce altceva, o să încerce să facem. Și uitați că se primește Poco! Ce revenire! Poco! La veți! Thiago Silva. Către Ibra. Ibrahimovic. Ibra mai se recupereze. Ibra! Da, câștigăm, băieți, câștigăm! 2-1 meritat! Meritat pentru echipa noastră. Sirigu și toți ăștia sunt pe jos, și Sane, și Neanea, și toți ăștia. Proștilor Dumnezeu. Ei bine, vreau să vedem cum o să luăm cupa în mână. Și ei bine, cerul frumos. Ca într-o vreme de câștig. Și când să ne uităm a noștri câștigă trofeul. Dați-l și pe Cabai și pe Ibra și tot campionatul din lume și tot ce se poate de jucat. Advance, am câștigat meciul. Suntem foarte bravo. Ei bine, băieți, avem meci iarăși cu Bordeaux, cu Montpellier, o să simulăm. În septembrie am cu Juve. Cu Juve cred că o să jucăm. Da, asta tot va fi în seria viitoare. Nu uitați să dați subscribe, să dați like. Până data viitoare.